În sfârșit am ajuns, dar nu știam că stai la țară. Da, eu stau la țară, dar eu nu fac treabă, eu stau în puf, știi, că mama zice că nu, că îmi stric manicura și astea dacă fac treabă și face ea, cu tati fac treabă ei. Da, frumos la tine ești la țară. Da, uite aici e bucătăria de vară, uite aici ține lemnele până face tata acolo șopron, alea, ca s-a spart tabla, a păua cu gheață și s-a spart tabla. Nu te speria că eu mai am așa niște șocuri, că am avut o traumă când eram mică, da. Ai, iubi, cred că m-a înțepat ceva aici. O, dar tu ai pătrățele? Nu, că poate e de la foame, că eu țin dieta acum, că sunt la dietă, că sunt vegetariană. Ah, ok. Am grijă de animale și nu-mi place ca să lumea să omoare animale. Moarte! Iubiri, auzi? Eu cred că plec, s-a făcut cam târziu. Bine, iubire, eu mă duc să mă bag la antrenamentele mele de fitness, că eu fac sport. Bine, hai că ne auzim. Da. Iubire, ne-am uitat chei. Iubire!